Valbuena, de exemplu, am văzut acum recent, era un top al șaselea jucător din istoria lui OM, la numărul de meciuri jucate în campionat pentru club. Da, a jucat 8 sezoane întregi. Doar 5 jucători au mai multe meciuri în istoria clubului pentru OM decât el. Unul dintre ei fiind Steve Mandanda, care e al doilea. Da, având 9 sezoane, practic, în momentul de față, dar nu numai asta, și jucând, practic, toate meciurile. Valbuena mai lipsea, că el, fiind jucător de câmp, jucător ofensiv, avea perioade în care stătea pe tușă, ca orice jucător. Mandanda n-a fost accidentat absolut niciodată în aceste 9 sezoane la OM. În momentul de față este considerat cel mai bun portar din lume, conform L'Echipe, la forma de acum. Și în momentul de față este numărul 1 mondial. Dacă astăzi s-ar face clasamentul portarilor la nivel mondial, unul este Mandanda în momentul ăsta. Da, sigur, în un clasament realist, el e undeva în primii 15 portari mondiali în momentul de față. Tot 9 sezoane consecutiv la OM. Da? E, asta spun. Valbuena a plecat. S-a dus în Rusia. L-a înjurat. A zis, bă, a luat clubul 7 milioane de euro pe el. L-a dusese. Valbuena a venit la Marseille pe 80.000 de euro. De la o echipă de Liga 3-a. Așa a fost adus. 80.000 de euro. Deci și Steaua putea să-l ia. Dacă Meme ar fi avut ochi. Ia, să vedem cine are mai multe cunoștințe decât mine. Da, dacă avea într-adevăr cunoștințe, îl aducea pe Valbuena la Steaua. Da, Valbuena a jucat la Libourne Saint-Seurin. Da, sunt convins că ar fi venit la Steaua. Și o echipă de Liga 3-a franceză, unde a jucat și Ribéry. E adevărat, la un moment dat. De acolo l-a adus OM pe 80.000 de euro. Nici măcar pe 100.000 de euro. A jucat 8 ediții. Sigur, a câștigat campionatul, a câștigat 3 cupe ale ligii. A jucat în Champions League de vreo 4 sau 5 ori. Da, a făcut de toate. A ajuns la națională. A fost liderul echipei naționale la campionatul mondial. A plecat pe 7 milioane de euro. Prețul corect. OM nu vinde la preț incorrect. Niciodată. A plecat pe 7 milioane de euro, că deja era bătrân. În Rusia. N-a fost teribil acolo, nici slab. După un an s-a plictisit. Nu știu dacă îl mai puteau plăti. Avea peste 300.000 de euro neto pe lună. Nu mai aveau ea ruble să-l plătească, devalorizase rubla, s-a întors la Lyon. Da? OM care în momentul când a plecat în Rusia, i-a mulțumit, sigur, și-au strâns mâna, om a plecat ca un erou. La Brun a zis, gata, vom retrage definitiv numărul 28. Nu va mai fi niciodată purtat de niciun jucător al OM în istoria fotbalului. Lumea a zis, dă-te dracu de prost, că de-aia l-ai retras, că 28 nu e un număr indispensabil. Nu, nu trebuie să joci cu numărul 28. Dar nu-i nimic, a zis la Brun, să rămână așa un simbol de azi înainte, nu. Ei erau mulțumiți, bineînțeles, și de ce a făcut Valbuena și de faptul că au luat niște bănuți pe el. Adică fusese într-adevăr o afacere excelentă, jucătorul fidel. El nu jucase niciodată la un club de Liga 1 franceză. Plecat în Rusia, nimeni nu îl ura. A zis, bă, bravo lui, câștigă niște gologani în plus, nu cu mult în plus. S-a dus acolo pe final de carieră. Ce să-i reproșez? Că nu mai avea ce să facă la OM. Asta e clar, după 8 ani. Bă, când s-a întors la Lyon, l-au spânzurat ăia pe stadion. Amintiți-vă meciul tur. Deci asta a spânzurat o paiață cu chipul lui. Da? Numărul 28 este astăzi purtat la OM. S-a enervat și la Brun, a zis, dă-l dracu pe mascalțone ăsta, gata. Reducem în circuit numărul 28. Deci după un singur an a devenit ultimul om. Deci dacă îl vede cineva pe stradă, Marcel calcă în picioare. Numai pentru faptul că s-a dus escrocul la Lyon. Da? Ce-ți trebuia, mă, tâmpitule? Asta spun. Și când ești un fotbalist, bun, Valbuena, evident, nu-i ajungea nici la gleznă lui Messi. Dar am dat un exemplu. Cum să te duci, mă, porcule, să joci în altă parte, nu știu unde, când aia ți-au fost casă și masă, mumă și ciumă, tot. Acolo ai câștigat gologani, acolo ți-ai găsit toate gagicile pe tavă, acolo ți-ai cumpărat toate mașinile, că tu erai un neisprăvit. Deci pe Valbuena îl dăduse afară de la Bordeaux, că el s-a născut la Bruges, lângă Bordeaux. Da, și s-a dus la fotbal la Bordeaux, prima dată cu Tasu de mână. Era așa de mic, de ziceai că stă în buzunarul lui Tasu. Da, l-au dat la fotbal, aia l-au pus acolo, au zis, mă,
tatăl de origine spaniolă, Carlos Valbuena, îl cheamă pe Tasu. I-a zis lui Tasu, băiatul muncește așa, se vede că are tragere de inimă, e serios. Plecați firața dracului afară de aici să nu vă mai văd. Ați venit cu nenorocitul ăsta, cum să reușească ăsta la fotbal? Nu vedeți că e cât un porumb de înalt? Dar dați-l, domnule, la menghină undeva, la zarzavaturi. Ce să facă ăsta, mă, ca fotbalist, tâmpiților? Și au plecat, au început să plângă amândoi, au ajuns la Liburnă. Aia, sigur, un club de amatori. Atenție, de amatori. L-au luat. Și ca Valbuena era Dumnezeu în Liga 3 la aia. Da? Și în Liga 3. De acolo l-a pescuit OM la un turneu de ăsta de strâns coici de pe malul oceanului. Ca peste tot cluburile serioase și dacă se strâng scoicile pe malul oceanului, iau un trimis acolo. Da? A avut OM un trimis și l-a luat semnalat lui Anigo. Și a zis, băi, este un puște aici, are 1,40 m la Liburnă. Am vorbit cu ăștia, îl dau pe două rude de salam și pe o roată de cașcaval. Haideți, bă, să-l luăm la noi pentru echipa aia de Liga a 4-a. E bun băiatul, să știi, are șut, l-am văzut. Fuge ca un titirez, nici nu-l vezi pe teren. Bine, bă, hai să vedem, au zis ăștia râzând. S-au dus după el, l-au mai văzut la un meci, au zis, da, băi, sculă. La Liga 3-a. De ce n-ar putea să joace în Liga 4-a la noi? Echipa a doua, l-au adus, au dat 80.000 de euro, aia l-au dat imediat. Le-au dat ruda aia de cașcaval, de salam, le-au dat 80.000 de euro, l-au adus pe Valbuena. Păi a ajuns Dumnezeu Naționalei Franței. Vă reamintesc după 8 ani de stat la OM. Deci Dumnezeu Naționalei, da, a fost cel mai bun jucător al Franței la campionatul mondial, deci nu l-a pescuit, nu l-a strâns coi, ce a fost? Da, a dat gol pe Anfield, a dat gol la Dortmund, a dat gol la Moscova, a dat gol în cupele europene peste tot. Adamă, dar cum să te duci, bă, să joci la Lyon în condițiile astea? Pentru niște gologani în plus, deci el, atenție, el câștiga neto undeva la 200.000 de euro pe lună spre sfârșitul carierei la OM. Că sigur, i-au tumărit salariul inițial, a jucat pe 30.000. După aia a sărit la 60.000, după aia la 120.000, a ajuns la 200.000 neto pe lună. Da? Și contează că-ți dă Lyon 280, prostule, da? Te omoară ăia dacă te văd și pe bună dreptate. Deci lucrurile astea nu se fac. Pentru că aici nu era vorba că ai lucrat la o cizmărie și acum te-ai dus la alta. A murit cizmarul și te-a angajat un altul. Sau lucrai la o băcănie și te-a dat ăla afară că ai furat o pâine și te-a angajat altul. În cealaltă parte a orașului, la altă băcănie, nu e așa. Deci tu aici ți-ai făcut un rost în viață, da? Nu mai poți să fii mercenar. Când ți-ai cumpărat 16 mașini, ai avut 20 de gagici de top, da? Te-a cunoscut toată lumea în țară, ai ajuns la echipa națională, câștigând 200.000 de euro pe lună. Tu te duci să joci la alții pentru chestia asta. Nu te duci, bă. Du-te în China, du-te în Maldive, du-te în Indonezia, nu veni la Lyon, prostule. Erau să-l omoare, mă, pe teren. Erau să-l omoare, au și încercat să-l omoare, de altfel, fost două atacuri asasine, ăla al lui Rekic și ăla al lui Alessandrini, nu știu cum a scăpat ăsta micu. Două atentate, bine, Alessandrini l-a și dat afară, evident, Rekic l-a împins cu tot, deci cu carcasă, cu tot, l-a aruncat în băncile de rezerve, s-a lovit cu capul acolo, ca în filmele alea, ca în thrillerele americane, l-a trântit ăsta micu. Praf și pulbere, am crezut că se face bucățele. Ăia l-au spânzurat în stadion, au uiduit tot meciul, cum n-au făcut niciodată cu nimeni. Nu se poate așa ceva. Și asta zic, duceți-vă și jucați până la un punct. Fotbalistul își poate permite să fie un mercenar. Dar numai până la un punct. Adică el ce impresie are? Că după ce toată lumea asta nebună, că lumea asta nebună îi plătește lui salariul. Fanii ăștia care se duc la meci, care cumpără abonamente, care sunt abonați și la canal și la Bein Sport, ăștia care toată ziua plâng de dragul unui club sau de dorul lui, ăștia vă plătesc, bă, 200.000 de euro pe lună. Da? N-ai voie după aia să te duci în altă parte. Lasă-te de meserie dacă tu ai impresia că ești mai bun în altă parte. Lasă-te de meserie și apucă-te de boierii, de cizmărit. Undeva dacă tu crezi că vei câștiga mai mulți bani de acolo.